Vreau să te întreb, Ruby, cum ai descrie în câteva cuvinte trendingul românesc actual de la noi din țară? Avem Viorel și Vulpița. Mai devreme m-am uitat, să știi, că așa. Vreau să văd cum e treaba. Bă, nu știu mă cum să-mi explic. Eu n-am prins fenomenul ăsta cu Vulpița și nu pot să-l înțeleg. Adică nu... Ok, îmi explic când e muzică de orice gen, muzică care chiar are ceva de spus, dar când vine așa dintr-un context din ăsta... Nu știu. Ți se pare greșit fenomenul Viorel și Vulpița? A? Ți se pare greșit fenomenul ăsta, Viorel și Vulpița? Nu știu ce să zic. Părerea e da, zic eu, dar nu vrea să zic că nu vrea să recunoască. Zic a, bine, spune-ne da, tot și-a doi. Nu-mi dau seama, zilele trecute i-am văzut iar la televizor și am zis, bă, dar chiar nu se întâmplă nimic altceva, chiar asta e tot ce se poate da la televizor. Pe de altă parte... Oamenii, într-un număr foarte mare, susțin fenomenul și găsesc relaxare privindu-i. Nu știu ce găsesc, plăcere, habar n-am. Bă, sunt comici, frate, sunt comici. Tu dacă stai numai să asculți și să vezi modul lor de exprimare, de ce Viorel, te piși pe tine, adică, și Viorel, te piși. Ce Viorel, te piși. Bă, ești... Am văzut clipul ăsta, care e acum în trending. Eu am făcut reacție, nu știu, dar ai văzut reacția? Ați văzut vreunul reacția mea? Nu, n-am văzut-o. Ai făcut reacția la Vulpiță? Da, te piși pe tine. Păi, bă, Jador, dar stai-mă un pic, hai să luăm așa. Nu ești un pic așa geros că ți-au zburat primul loc? Așa un pic te întreb, așa un pic. Băi frate, tu înțelege că eram locul 1 de 2 săptămâni și vine Vulpița și scoate Vulpița melodie care, bă, dacă era oricine altcineva, un om care chiar avea ceva. Dar tu să cânti în linie, nu știu dacă cineva mă înțelege, voi doi sigur mă înțelegeți. Să vii să cânti acolo, deci pe melodie era bine. Și tu să dansezi pe 7 în clip, e nașpa. Bă, te înțeleg. Dar așa e, mă frate, mereu mereu apar tot felul de oameni care captează atenția. Și am făcut story. Iartă-mă că te întrerup, am făcut story și mă văd la acces direct. Jador, pac. Și am intrat, n-am putut să nu. Am intrat, am fost un haos total. Deci,